Hai cu bună dimineața! De ora 6 și un sfert. Și am plecat la drum. Trebuie să mergem până la Erstelauer, aproape de Leipzig, la o fabrică din asta de hârtie plastic. Am remorca de Rossmann după mine. Asta trebuie să ajungem acolo să o decuplez, să iau remorca încărcată cu plastic. Trebuie să mergem să o descărcăm pe aia acolo la firmă, la fabrică. După aia o decuplăm, o luăm pe asta care o am acum și mergem la Rossmann. Azi avem un alt camion, un Volvo. Camionul meu tot la serviciu, încă nu l-au reparat. Ziuzele de la AdBlue. Ia că e acolo de joi, nici acum nu e reparat încă. Și probabil o să lucrez pe camionul ăsta. Nu știu sigur încă. Arată bine și el. Chiar arată bine. Doar că dacă mă bag pe tura asta de Rossmann, o să am salariu un pic mai mic decât l-am eu acum la hârtie. Și încă stau și să mă gândesc. Nu știu exact ce să fac. Dar vedem săptămâna asta cum îi, ce îi, și dacă nu îmi convine ceva, mă bag înapoi la hârtie, rămân pe camionul meu, nu mai schimb camionul. Mult mai ok. Adică mie îmi place și acolo la hârtie, nu e cine știe ce, atâta tot că na, e puțin mai mult de lucru, dar totuși sunt bani un pic mai mulți. Acum o să-mi zic astăzi, de exemplu, cu cât e mai puțin aici. Și vedem, să mă hotărăsc ce să facem. Dacă în 33 de km intrăm pe A9. Este aici un Autohof, un AC24 pe lângă pe undeva, să mă duc să alimentez. Pasam plinul făcut. Și după aia mergem mai departe. Mie disponentul meu mi-a zis să dau chestiile jos de pe camion acum ceva timp, dar văd că și colegul meu are aici, pe mijlocul parbrizului, are scris numele lui, mai are o cruce, are paralela asta din față, e mult mai mare decât a mea și îți ia din vizibilitatea oglinzii, ceea ce nu e bine. Că pe mine, odată când m-a oprit BAG-ul, l-am întrebat de perdeluța din față și a zis că da, aia e ok pentru că e mai scurtă, dar dacă cumva e mai lungă, e problemă. Și asta e mai lungă și e problemă cu ea. Da, aia e, să vedem ce facem. Astăzi conducem pe zi. Am început pe la vreo 5:55, cam așa, și o să terminăm programul pe la vreo 4, maxim 5 după masa. E mult mai ok. Tură de dimineață. Îi dăm să meargă, ce să facem. Da, și s-a trezit colegul meu dimineața la 3, un alt coleg, să mă sune, să mă întrebe de cheile de la camionul pe care l-am condus eu vineri noapte, sâmbătă dimineață. Eu pe ăla l-am lăsat în garaj, l-am lăsat cu plat cu remorcă, pardon. Cheile le-am lăsat la locul lor. Dimineața asta mă sună că Alex, unde sunt cheile de la camion? Păi zic, cum să fie, în Rastel, că nu s-a acolo în Rastel. Păi și îl întreb, camionul e decuplat sau cuplat? Că decuplat. Da, păi înseamnă că cineva o umbla cu el, pentru că eu l-am lăsat cuplat. Da, și după aia mă sună iară și spune că o vorbit cu disponenta și că ultimul care a condus camionul eu am fost. Și îi spun, păi n-are cum să fiu eu ultimul, pentru că camionul e decuplat, adică eu l-am lăsat cuplat. Da, și s-a rezolvat până la urmă, au luat al camion. Și acum dimineața când mă duc, erau mecanici acolo, la garaj. Au venit să, nu știu ce să facă pe acolo. Și m-au întrebat și ei pe mine că dacă știu unde sunt cheile de la camion. Păi, și am zis și lor, păi eu am lăsat timp sâmbătă dimineața, am lăsat camionul cu plată, am lăsat lângă spălătorie. Cheile în Rastel. Că nu-s.
Păi da, camionul e decuplat. Sâmbătă după masă cineva a umblat cu el, l-a mutat de acolo. Deci acel cineva a umblat cu cheile și le-a pierdut. Na, foarte ciudat. Da, m-a enervat că na, problema e la mine, că eu las telefonul tot timpul pe tare să sune. Și la 3 m-a sunat colegul, la 5 m-am trezit și eu. La 6 am plecat. Ne-am pregătit de seară mâncare. Și aia e. Și ce, mi-a stricat-o somnul. Da, astăzi când o să mă duc la garaj, înapoi la Bamberg, o să-i zic, adică păi, nu mi se pare normal să mă sun la ora 3 dimineața să mă întreb de chei și eu habar n-am de ele, adică știu unde le-am lăsat, acolo trebuie să fie. Dar aia e. Mamă. Deci sâmbătă am dormit toată ziua. De fapt nu am dormit toată ziua chiar. După ce am terminat lucru, am luat-o pe iubita și am plecat la cumpărături. După aia și ea a lucrat de noapte. După aia am venit la cumpărături, am venit acasă, le-am aranjat pe toate la locul lor și ne-am pus în pat. Am dormit până la 7 seara, de la 12 dimineața. La 7 seara ne-am trezit, cred că am stat o jumătate de oră, 3, o oră maxim. După aia ne-am pus înapoi până duminică dimineață. Și duminică nu prea am făcut mai nimic, am stat prin casă, am făcut ceva de mâncărică. Și cam atât. A fost un weekend foarte scurt, foarte scurt. Dar ce să facem? Aia e. Să vedem cum o fi săptămâna asta. Păi hai că ne vedeam la alimentat. Am ajuns pe aici. Băgăm doar într-un rezervor și gata. Bă, de frig. Iată, colegul are ochi. El are ochi, mă. Nu-i viață pe ea. Mesaje nu răspund. Cred că sunt gol sau am lergut cărucioare din alea goale pentru Rossmann. Trebuie să mă uit să văd. Data trecută am stat acolo 45 de minute la coadă la lergut și când mă dau jos, am deschis ușile, eram gol. Deci trebuia doar să încarc. Oh, Doamne. Olei. O leagă. El o leagă, mă. Da, mă. Da, mă, da. Drăguț. E chiar frig în dimineața asta. Bine, și ieri noapte a fost minus 11 grade, în dimineața asta au fost minus 7. Dar începe să se încălzească un pic. Gata cu friguțul. Haide! Să mă dăm un pic. Și gata. Da, bun, ajunge că prea mult strică. Și așa consum nu avem acum, cine știe ce, că avem tonaj, cred că acum 2 tone maxim. Și când o să venim o să avem 6 tone jumate, cam așa. Cam așa ne încărcăm aici la Rossmann. Hopa. Și cam atât. Bun, hai că o să mă duc și eu spre destinație și ne auzim de acolo. Da, și am intrat și pe națională.
Avem de mers 23 de kilometri și am vrut să vă arăt și vouă peisajele de aici. E chiar frumos și am multă zăpadă. Uite bă cum stau, uite-le bă, ciorile. Dați-vă bă. Totul e alb aici, totul e alb. Hai, salut colegul. Da, sigur, hai, oprește-te că nu mai am chef să te aud. Așa, așa, bun. Eu acum m-am gândit că eu aici trebuie să schimb remorca și sper să nu fie blocată de zăpadă sau ceva, cum a fost vineri. Am să mai rămân și azi pe aici să mă chinui să o iau. Chiar nu mai am chef. Chiar nu mai am chef. Nu înțeleg de ce tot mie îmi vin ture din astea. De săptămâna asta care a trecut, deci Capix a fost la jumătatea săptămânii, a fost Capix-ul. Camion defectat, schimbă camioane, ia aia, fă aia, du-te dincolo. Oribil. Vedem cum începem săptămâna asta. Poate o să fie mult mai ok. În 1,9 km o să virez la dreapta. Da, direct în zăpadă mă bag. Și câteodată îmi place să conduc așa pe naționale. Dacă știu că drumul e ok și ai loc pe el, nu-i îngust, nu nimic, chiar e super fain să conduci pe naționale. Uite că nu te grăbește nimeni. Pe autostradă dă-i să meargă, așa pe naționale mai vezi un peisaj, mai ceva, una alta, mult mai fain. Mai o curbă, mai una alta, mai interesant. M-aș opri aici să fac un om de zăpadă. Dun. Pe drumul ăsta am fost, când am fost? Vineri. Vineri a fost ștavul ăla, da. Pe aici am venit, numai că a fost noapte. Am ocolit și după aia am intrat iară pe autostradă și când se intrăm și noi pe autostradă, deja și-a dat drumul la trafic. Dar lumea are baterie, cred că are cameră de bord. S-a oprit, foarte bine. Așa. Și aici la intersecție facem dreapta. Pe Zeitz. Bă, dar taci mă, că n-am crezut să te aud. Oprește-te mai bine și gata. Dreapta. Bun. Așa am făcut curba și cu scutirul. S-a oprit. Așa să stai oprit. Ia lăsă-o. Chiar îmi place pe aici. Îmi place. Bun mă băieți, atunci hai că o să reîncep filmarea când ajung acolo să schimb remorcile. Vedem ce e pe acolo. Mă sper să am mătură în remorca aia. Sper să am mătură ca să pot să mătur gunoaiele alea ce rămân în remorcă. Dacă nu am, trebuie să cer de pe acolo la alții. Ce nu-mi place, bă, ce nu-mi place. Da, vedem ce-o fi. Ce e aici, fratele? Uite câte camioane vin pe aici. Haide, ne vedem la descărcat. Hai că am găsit aici un loc unde să o las. E nasol că nu sunt locuri de parcare pe aici. Mai am un loc aici de ocupat și restul până în capăt nimic. Așa. Să scoatem cobloroaiele.
să mergem să o cuplăm pe cealaltă, care e în partea opusă. E aproape de firmă. Așa. Aici o să dăm cu spatele până la curbă. Bam. Uite așa. Hai bă, că mă duc mai repede decât tine și mă duc cu spatele. Mai puteam să o las aici, pe colț, dar nu știu ce e aici. E prima dată când vin în zona asta. Nu o cunosc. Și na, decât să o las pe undeva iudea, mai bine o las pe un loc de parcare. Și aici puteam să o las. Dar acolo e mai ok. Bun, hai, revenim de la cuplat. Na bun, am verificat să văd dacă e plină cu plastic. Bine că e iarnă și nu miroase. Uite că avem și mătură, perfect. Avem de cuplat. Așa. Bătrânețea asta, oi. Hai să mai ridicăm un pic. Așa. Și acum să dăm în spate până face poc. Gata. Făcut poc. Acum mai ridicăm un pic. Atât, maxim. Hai că zăpadă avem. Ridicăm cuiul. E ok. Ridicăm și aia e. Băi, dar greu merge asta. Și firma e aici lângă. Nu mai bine mă duc acolo în față, întorc undeva. Să văd unde reușesc să întorc. Venim, mergem pe actele. Descărcăm. Și sper să găsesc tot locul ăsta ca să o las. După aia să iau pe a mea. Ui, dar greu mergi. Dar bine, ajunge. Așa. Mergem, tragem frâna și gata. Uite. Plasticul rămas să ducem. Baloți de plastic. Baloții ăștia vara nu poți să ai lângă ei. Oribil. Sunt oribil. Put în ultimul hal. Na bun băieți, hai că mă duc să duc actele și să descarc, să văd dacă pot să filmez. Filmez, dacă nu, ne vedem de la remorca cealaltă. O, Doamne! Ciudat e fără preșuri, bă. Hai, ne auziamos! Auzi, așa se treaba, am descărcat plasticurile alea. Erau sticle de plastic, le-am descărcat acolo, n-am avut voie să filmez. Au fost un pic mai mult de lucru, că trebuia să pun pe fiecare balot din alea, trebuia să pun ceva etichetă. Și a fost nașpa că a fost înghețat. Chingile erau înghețate, pe jos era înghețat. Am măturat cât am putut-o de bine, doar că na, au mai rămas. Și acum n-am avut chef să strâng fiecare plastic de acolo. Strânge colegul, ce să-i fac.
Aia e. Noi acum mergem mai departe. Acum intrăm pe B180, după aia intrăm pe A9 și mai avem 74 de kilometri și ajungem la Landsberg, la Rossmann. Aici o să descărcăm Lergut, cărucioare goale și după o să ne băgăm la altă rampă acolo și o să încărcăm cărucioare, dar cu marfă. O 32 de cărucioare, cam așa, 32. Și cam atât. După aia o să mergem înapoi spre Bamberg, colegul preia camionul și noi mergem acasă. Și cam atât a fost pe astăzi. Cam atât o să fie pe astăzi. Am avut aici în Umleitung că 91 ăsta e în lucru, văd că și nu te lasă pe el. Dar n-am ocolit mult, vreo 3 km, cam așa am ocolit. Nu trebuia să luăm pe aici, e închisă partea asta. Aia e, mergem pe unde am venit. Opa! Așa. De ce ți-ai pune husă pe volan oare? Nu pot să-mi dau seama. Pui husă pe volan ca să nu rozi volanul original, dar nu știu dacă se vede, dar aici e plin de mizerie. Da, te speli pe mână și după aia vii, pui mâna pe volan și tot faci iar înapoi cu negreală. Vai, sper să fie gata camionul pe care îl conduc eu să-l iau odată, că mi dor de Rocky meu, Rocky meu e bolnav. Nu știu, bă, te obișnuiești un camion și cu toate că e același model, că și a meu e exact modelul ăsta, Aero 2025, exact la fel și ăsta. Numai nu știu, parcă e altfel stau în el, nu știu de ce. Și de-abia aștept să-l iau, să văd ce o să fac mai departe. Dacă cumva schimb tura, o să lucrez pe camionul ăsta cu colegul. Dacă cumva nu schimb tura și vreau să rămân la hârtie, atunci o să continui pe camionul cel pe care l-am avut eu, ăla care e în service. Acum o să vedem. Să văd prima dată cât e salariul aici, că na, cum am zis, au zis că e puțin mai mic. Acum puțin nu știu cât înseamnă. Da, o să vedem asta. Mână de văzut, stai că aici e 30. Blocurile astea cred că sunt de pe timpul lui Ceaușescu. Cred că mai vechi sunt. Da. Afară fulgui așa încetuți. Încetuți. Fain aici în zonă, că aici totuși mai e zăpadă. La noi în zonă nu mai e niciun strop de zăpadă. Dar avem, dacă vrem zăpadă, mergem la 80 de km distanță și avem zăpadă câtă vrem acolo. Și cred că asta o să facem weekendul ăsta, o să mergem la Săniuș. O să mă duc, cred că până în Decathlon să îmi cumpăr ceva de acolo. Și poate o să dau comanda asta mâine. Am văzut pe net niște schiuri din alea așa micuțe care le pui pe picior. Sunt ca și patinele, numai că în loc de patine au schiuri micuțe de 30-40 cm, cam așa. Și cred că o să fac comandă la alea. Și na, că cu schiurile nu știu să mă dau. Habar n-am, nici cu placa. Adică știu să mă dau cu placa, dar mă pun pe ea, mă duc cu metru și pic. Na, și decât așa mai bine mi-au alea. Și poate cu alea e mai ok. Poate ar fi tot drumul, uite așa, cu curbe din astea. Frumos. Mie îmi place. Totul e alb. Splendid. Am e puțin foame acum. Am luat foamea. Opa, că e 30 aici.
Da, mi-am pus la mine niște orez așa cu legume și o să mănânc puțin mai târziu. Acum să văd când, că ajung acolo, descarc, încarc și poate după aia o să mănânc așa un pic. Și nu vreau să pierd vremea nu vreau să pierd timpul pe drum. Vreau să ajung acasă. Ajungem acasă, stăm frumos. Și o trecut și ziua de astăzi. Deja e gata, nu mai. Uite cum am zis, aici fulguie. Da, bun, băi. Hai că ne vedem de la Landsberg, de la Rossmann. Să vedem ce-o fi acolo. Păi, hai că am ajuns și la Rossmann, adică imediat ajungem. Mai am 1 kilometru. Am mâncat între timp, așa la volan. No, mă, că mi-a fost poftă pe orezul ăla de numai. Vai. Așa din depărtare am văzut că erau foarte multe camioane aici la Rossmann, în parcare. Doar că până acum nu am stat niciodată la rând, adică m-am parcat, am mers, am făcut actele, adică trebuie să dăm 2 coduri acolo și numele, numărul de camion, numărul de remorcă și îmi zice aștept sau te duci. Dar până acum tot timpul a zis du-te. Și am mai stat poate maxim o oră la descărcat, când erau un camion, 2 în față. Atunci sunt numai 2 râmpi unde poți să descarci. Dacă sunt ocupate, nu, trebuie să aștepți. Vedem acum ce e aici. Uite așa. Ce frumos e Volvo ăsta. Da. Da, e frumos. Opa, zăpadă. Avem zăpadă pe drum. Așa. Haide, tanti, du-te. Unii se mișcă în ciudă, bă, îți aranjezi părul. Ea își aranjează părul, mă. Ea loc să meargă, ea își aranjează părul. Oh. Doamne, cu ce am greșit, Doamne. Ce fain are ăla mai mulțul ăla pus acolo. Bum, ce e aici? Ia că ce plin e. Plin, tati, plin. Îți dai seama cât o cumpărat oamenii de la Rossmann. S-au golit magazinele. Da. S-au golit. Unde mă duc? Mă duc până în față și dacă n-am loc stau aici pe dreapta. Da, teoretic ar trebui să fie, da, ciuciu. Mă bag, uite aici. Vedem dacă reușim de colegul ăsta care s-a parcat și eu nu văd din cauza la chestiile astea aici. Hai că este loc. Ba nu, e cu spatele. Uite așa. Și mai la dreapta un pic. Acum îndreptăm. Gata. Bun. Trebuia să o las toate până în capăt. Așa cum mă trebuie să scriu pe foaie ce numele am eu pe aici și mă duc, uite, acolo în față la birouri și după aia noi trebuie să luăm roata. Trebuie să ajungem în spate. Așa că ne vedem pe drum. Da, bun. Am primit undă verde să mergem. Am fost, ne-am înregistrat. Am ieșit și acum intrăm înapoi, numai că nu mai facem stânga, facem dreapta. Uite așa. Opa. Ce dreapta aici. Așteptăm să deschidă bariera. Unu.
2, 3 și puf! Haide mă, nu merge. 1, 2, 3 și acum. Mulțumim. Mulțumim, mulțumim frumos. Așa. Cât a depozitul, bă? Oh! M-a luat puțin somnul. Parcă mă simt puțin obosit, parcă doar. Nu mă văd că ajung acasă și nu o să fac nimic, adică o să stau. Acum mi este somn, dar acasă nu o să fie. Minunat. Oh, superb. E gol. Cred că e gol. Adică nu văd camioane la descărcat. Așa și noi trebuie să venim aici la rampa 17 să încărcăm. Și acum mergem la rampa 30 să descărcăm. Aici putem să dăm cu spatele sau să ieșim. Acum depinde cum vrei tu să faci. Cum e mai ok. Păi și unde descarc? 30 e acolo la 32. Bun, la 32 ne băgăm. Da, bun, hai că mă bag la rampă și după aia mă duc să descarc și o să ne auzim de pe traseu. Bun. Hai că am terminat, am încărcat. Avem cât avem aici? 7 tone 300 de marfă. Da, mă, da. Mergem pe Bamberg și gata, avem 2 ore 50 până în Bamberg și gata de astăzi. Dea colegul camionul și de mâine înapoi la hârtie. E mai bine așa. Aici, na, lucrez mai puțin, dar primești mai puțin. Acolo pot zic că lucrez puțin mai mult, dar totuși primești mai mult. Și știi cum e? Nu vrei să scazi la salar, cum mă gândesc și eu. Eu aș vrea să urc, nu să scad. Ok, lucrez mai puțin, dar poți să-mi dai mai mult. Sau lasă-mă așa cum sunt, știi? Lucrez mai puțin, dar să primesc la fel. Nu, primesc mai puțin și atunci nu. Nu vreau. Am început să ningă și îi dă ca lumea. Bă, îmi place, uite așa, să ningă așa frumos, uite cum e acum, un pic mai tare. Da, drumul să fie curat. E splendid. Chiar e super fain. Radar, bine radar, bine, deja senzorii, nu mai văd. Ce să mai zic? Camionul meu aproape gata. A fost să dau probe cu el și 80% ca mâine să mă duc cu el. Rocky, meu, Rocky. Da, mă. Vedem ce-o fi. Nu știu ce să mai fac astăzi. Azi când ajung acasă, cred că o să mă pun să mai editez ceva. Și să vedem ce facem. Nu pot să zic că e fain și aici la Rossmann, numai că cu salarul, na, cu mei și plus de asta eu mă cunosc pe mine și dacă fac chiar aceeași chestie în fiecare zi o să mă plictisesc și aici chiar faci aceeași chestie în fiecare zi, exact aceeași chestie. Acolo la hârtie, na, mai schimbi o remorcă, mai ai o problemă, mai nu te descarcă, mai faci una alta. Mi se pare mai interesting acolo. Toate că e mai mult de lucru, dar mie îmi place, n-am treaba. Colegul e pe avarii. Salut, lituanianule. Dar ăsta ce merge așa? Bun. Și da, rămânem la hârtie.
Aș vrea să mă opresc până la autohoful ăla de la Berg să mai văd una alta, dar mă duc spre casă, nu mă mai opresc niciunde. Hai să văd, aici sunt astea. Da, uite aici, astea sunt alea care vreau să le pun pe la mine în camion. Deci asta se taie și se pun aici și arată mult mai fain. Le-am luat de pe Temu. Da. Fac. Opa. Așa. Și până acasă o să ne plictisim un pic. Că de ce nu? Păi bă băieți, hai că să mai revin așa de pe traseu un pic, mă pun și o să mănânc puțin așa la volan. Și vedem ce o să mai fie pe traseu. Băieți, și cam atât pe astăzi. N-am mai filmat că nu prea am mai avut ce. Mai am și eu 8 minute și ajung la garaj. Ajung la 43 minute. Gata pe astăzi, atât a fost. Vă mulțumesc că ați rămas până aici. Celor care nu sunteți abonați, vă rog să vă abonați pentru a vedea ceea ce postez în continuare. Și ce să vă urez? O zi bună și numai bine! Ne vedem în ziua următoare. Ciao, les!